domnul președinte Gheorghe Flutur l-a demarat începând în an și jumătate. Da. Aș vrea să felicit mai întâi primăria și primarul de la Fălticeni pentru acest moment. La această masă am stat cu maestru Ion Irimescu, fie iertat. Am stat de vorbă despre ce a scris aici, pe această hârtiuță. La un moment dat, în această luptă pentru fonduri europene, aproape nici eu nu mai credeam că putem să rezolvăm problema. Am o mare bucurie pentru că, în momentul de față, am reușit chiar de ziua Patriarhului Artei Românești să semnăm un proiect care a însemnat dorință, poate ultima lui dorință. Întâmplarea poate face, la momentul ăsta sunt președinte în exercițiu încă a regiunii de dezvoltare Nord-Est, primarul Tofan a lucrat foarte mult pe proiecte europene și ăsta e al doilea proiect care îl semnează. Primul a fost pentru modernizarea drumurilor. Astăzi semnăm un proiect foarte important, cultural. Și mă bucur, domnul secretar de stat Munteanu, și vreau să vă mulțumesc că ați făcut un efort să veniți azi la Suceava. Mă bucur de ceea ce îmi spuneți, aceste rute culturale care sunt foarte necesare a fi puse în evidență, pentru că noi le avem și noi, administrațiile locale, vă așteptăm pe aceste rute. Noi suntem puncte de pe aceste rute. Întorcându-mă la obiectivul Muzeului Irimescu, sper să se termine o lucrare de calitate, pentru că trebuie să facem o lucrare de calitate pe măsura operei care va fi găzduită aici, un punct deosebit de atracție, alături de celelalte obiective, Muzeul Apelor, Muzeul Saloveanu, Casa Oamenilor de Seamă. Fălticeniu reintră în circuitul cultural pe această zonă și eu îmi exprim speranța ca undeva la sfârșitul lunii martie să mai semnăm cel puțin două proiecte culturale în zona Sucevei. E vorba de reabilitări la mănăstirile Dragomirna, Sucevița și Moldovița, trei exact. Și sigur că mă gândeam și la alte obiective, e vorba de spitale, obiective sociale. Vedeți dumneavoastră, cu trei săptămâni în urmă mai puneam un punct pe harta culturală a României, reabilitarea Cetății de Scaun. Un proiect foarte mare, Cetatea de Scaun a lui Ștefan, proiect care l-am semnat, l-am demarat. Deci încercăm aici, în nordul țării, cu banii europeni, să reabilităm ceea ce au făcut înaintașii noștri. Este, dacă vreți, o obligație morală pe care noi o avem. Și noi, ca țară europeană, zic că începem să știm să folosim banii europeni și avantajele intrării în Uniunea Europeană. Pentru că e păcat să nu folosești această zonă a Fălticeniului la adevărata ei valoare. Mă gândeam, domnul Tofan, că dumneavoastră vorbiți de o șosea de centură pe care noi am demarat-o, dar acea șosea ocolitoare nu trebuie să ocolească obiectivele din Fălticeni, numai traficul greu, probabil că va trebui să ocolească. În rest, turiștii trebuie să intre aici și eu aștept de la dumneavoastră o promisiune să scoateți parcările din centrul de pe European 85 și atunci ne gândim și la alte proiecte. Siguranță, asta se poate face mai sigur. Da. Mulțumesc de public, așa, și fostul meu coleg de facultate, actualmente director la Agenția Dezvoltare Nord-Est, domnul Gheorghe Harra, pentru sprijinul real pe care mi l-a dat în acest proiect să devină eligibil și poate fi declarat câștigător. Suntem colaboratori mai vechi. Spunea domnul președinte Plutor că avem deja la jumătate ca realizare un proiect de reabilitare sistem stradal. Nu vreau să ne oprim aici. Și după ce vom reuși a pune la punct zestrea muzeală, să începem într-adevăr un program de promovare reală a valorilor pe care le avem aici la Fălticeni. Toate cu celelalte, eu știu, mai ales în ziua de astăzi, puncte de atracție de altă natură, e nevoie de un anumit fel de promovare în ce privește cultura și arta. Cred că e nevoie de mai mult, ceva special, ca să reușim într-adevăr să pătrundem acolo unde vrem să reușim.